Salutare lume, sunt Țăranu Bulanu și astăzi o să facem un episod de Minecraft Țăranu e pe câmp cu microfon. Să luăm sugarcane-urile și să le plantăm și la loc. Cred că m-au auzit sau s-aude foarte încet, nu știu. Da, să facem și această groapă cu ceva dirt, deoarece se vede foarte urâtă. Aici am construit eu, cred, o cameră, nu mai știu sigur. Am făcut această fermă. Da, aceasta este casa mea. Mergem sus un pic. Încet ceva să vedem aici. Aici loc pata în chest. Sugarcane-urile și cam atât în chest. Da. Acum să pun eu așa, gata. Păi să mergem și noi la minerit. Găsim și noi aici în capacul acesta să facem și noi o casă. O casă ca lumea. Aceea o să rămână când găsim diamante, să rămână pentru enchanting table și pentru portalul spre Nether și o să facem casa în copac frumos. Nu știu, ciupercuțe? Ciupercuțe. Mergem și în partea aceea pentru că n-am fost deloc. Dar până atunci aș vrea să iau găleata aceasta și iau apă. Deoarece poate ne trebuie să poate cădem de la cea înălțimi și... Oh, peșteră. Da, dar nu este cine știe ce. Se face și noapte. Da, nimic. Să-i dăm... Se facă zi. Time set guy. Așa, pentru că n-am chef să mă bag cu zombie și să mor, să-mi pierd itemele. Acum când merg și eu pentru prima oară la minerit și pentru primul episod meu pe Minecraft cu microfon. Atât. Nici o peșteră, nu pot să cred. O peșteră nu găsesc noi. Să vedem casa noastră, să vedem pe acele F3. Deci, minus aici facem. Așa. Ca să știu că încolo este casa noastră. Așa. Construim așa aici, ca să știm că încolo este casa noastră. Așa. Trebuie să luăm F3 și să plecăm în explorer de... Am făcut o sugeată. Să găsim și noi o peșteră, lavă. Haideți să oprim. Am făcut niște obsidian la frame. Am făcut niște obsidian la pișimea acolo de lavă de lângă casa mea. În caz de găsim diamante ca să ne căutăm și lavă. Deja am făcut obsidianul. Mergem aici. Sper să nu fie atât de mică. Dar acum ca să-mi pun și peștile. Așa. Haideți să continuăm. Era o peșteră
aici. Aha, două peșteri. Da, îmi bage peșteri mari. Am revenit după o pauză mică, deoarece atunci s-au intervenit niște probleme tehnice cu programul cu care filmez. Da, nicio peșteră, din păcate, până acum. Trebuie să căutăm și noi neapărat o peșteră. Aici. Să vedem dacă este una mare. Da, nu este nici mare. Cred că mașul erau minus 50. Atât am nevoie, adică de tot fac aici. Nu. Da, și în legătură cu episoadele cu render slow, o să continue, deoarece noi filmăm aproape, adică mișcăm în aproape fiecare zi și vorbim la telefon, adică nicio problemă, suntem cei mai buni prieteni. Uite, pentru asta am luat apa. Da, gata. Așa, așa că să mergem și noi. Cred că, da, se va duce ea. Să mergem în dreptul față. Niște nisip, nu avem nevoie. Avem o grămadă, dar nu găsesc o peșteră și eu. Am găsit căluț. Da, dar nu avem cum să îndrăzim, doar de fapt avem cum să îndrăzim, nu avem ce duceacă. Mi se pare că duceacă morcov, parcă nu știu sigur. Da, nu am niciun morcov la mine. Și nu vreau să-mi dau cu game mode. Pentru că... What the fuck? Pentru că nu sunt ușor. Da, prendo deoarece pagina asta încearcă și trebuie să regenereze mapa. A filmat 7 minute. Bine. Dacă îmi să dau și sunetul un pic mai tare. Muzica inactiv. Așa. Da, așa, ca să pot să auzi și eu. Mare bine funcționul. Am găsit un seed și frame drop. Un F3, așa rapid. Oh, câini. Am oasă la mine? Oh, n-am răspuns. N-am oasă. Ce mai șmecher? Nu o să ne batem. Oh, s-a turbat. Am turbat tot. What the fuck, am dat toți când... Mor. What the fuck, ce m-am speriat. Turbase câini. Ia știi turba, mă? Nu. Pace. Vino cu ala pe șmecher. Vreau să arăt și tot ce ești pe șmecher. Că nu mai fi niciun pe aici. Nu vreau să i-am arăt chiar pe tot. Da, am găsit căluț, iupi! Dar n-am văzut ce să luăm. Friptură de vită. Da, mi-am dat Minecraft în română, deoarece mi se pare mai... De fapt, nu mi se pare mai interesant, dar ca să înțeleagă și mai bine unii, pe bază, nu știu. Trandafiri, luăm trandafiri.
Bine. Da, trandafiri. Am 4 trandafiri, o să punem la intrare ca să nu fac. F3. Dar nu dau nimeni carne. O bună, nu se mai carne. Da, așa. Trandafiri. De ce mi se ia așa de greu itemele de pe jur? Da, cred că o să ne întoarcem acasă. Să mai facem și noi ceva. Liliac. Oh. Am văzut niște porci. N-am ce să atrag. Nu pot să aduceau cartofi spargă. Da, nu știu ce sigur care e cartofi. Raindrop. What the fuck, mi s-a blocat. Salut, porcule. Mi-a propus de te la parte. Da, what the fuck, n-am găsit nimic. Da, o să ne întoarcem acasă. Deci cred că într-acolo era casa noastră. F3. Mata, am mers. Porcule. Vei muri. Îi vei da viața pentru familia ta. Câte carne aveți? Oh, de-abia una. Porcule. De-abia una. Nu m-am marcat nimeni. Găine. Găino. Mol. Oh, bun. Da. Să mergem acasă. What the fuck? Bă, să sar, bun. Am căzut, da. Am căzut în întuneric. Da, să-ți mă simt liber. Foarte mult, ce-am făcut aici. Da, n-am făcut GSS, cred că. Da, să băgui și un pic jocul. Deoarece obiectele care, nu. Obiectele care le spărgeam mi-a apărat la loc. Sper să nu mor, ne încercăm și viața. Suntem aproape de casă. Aproape, mai avem. Mai avem încă minus 50 și am ajuns acasă, dar să vedem în ce parte este stânga-dreapta, adică era 40 atât. 49 era. Da, cred că acolo. Adică așa trebuie. Dacă nu, o să pun, da, o să pun pauză aici și să ajung acasă, așa ajung acasă cu camera. Da, și am ajuns acasă pe parcursul acestei călătorii, am găsit niște 300 de zahăr și niște vaci pe care le-am omorât și cred că o să facem niște lemn, da, o să facem niște cărți. 15, 14 cărți, am făcut niște hârtii și 24 de cărți. Transformăm tot. Da. Da, punem carnea, din păcate. 8 din 8 cărți. Da, mai avem 2 cărți, deci mai ce face cu ele. Mă gândeam să facem, da, mai întâi să dormim. Și apoi să ne gândim.
1, 2, 3, 4. 5 trebuie să aibă. Trebuie să aibă 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Poate treacă. Nu. Deci, să vedem cum facem. Nu, trebuie ceva de-astea. Niște cobblestone. Nu cred că avem. De să băgăm, de fapt, cobblestone stone. Așa, să facem aici. L-a făcut? Da. Asta am greșit. Deci, îți pare atât de multe? Sper că s-a făcut și da, perfect. Aici trebuie să sparg scările. Îmi trebuie 3 de astea și trebuie să aici. Da, iarăși am greșit. Le dăm mai puțin cu piatră. Alo, piatră? Asta trebuie. Da, mai știu cum se făcea. Apă din cobblestone. Acum 5 instare din cobblestone. Da. Mai fac câteva. Aici. Așa. Așa și aici trebuie cu una, da. Și aici trebuie astupat. Mai îmi trebuie una, pe bune. Vorbesc serios. Da, am făcut și asta. Aici n-avem treabă dacă venim așa. Aici, să zic asta așa. Și aici să mutăm asta. Da, așa. Lasă și cobblestone acela l-a făcut ca să punem aici. Enchanting table-ul trebuie să punem aici și acest gard. Pe bun, nu pot să sparg totul? De ce nu pot să sparg? Pe bune, nu pot să sparg totul? De ce? De ce nu pot să sparg totul? Da, ne dă pe game mode. Așa. Stai un pic să așa un pat. A văzut ce bug, nu te-a sparg totul. Așa. Deci, 1, 2, 3. Așa. 1, 2, 3, 4. Așa. Și mai întreb. Așa. Da. Și aici trebuie enchanting table-ul. Aici o să punem cobblestone, nu se vadă de stone, pardon, scuzați-mă. 7 stone, adică 9, ca să vadă frumos. What the fuck? Bun, deci m-am făcut așa. Așa, 2. Da. Ce-am făcut, da. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Atât. Așa. Să scoatem și noi chest-urile. Dăm pe scot acesta. De fapt, dăm chest-urile. Chest-urile trebuie mutate, da? Deoarece... Da, n-am lăsat și chest acesta. Pâine, deci tot. Nu să așa deocamdată tot. Trebuie să mă mut. Dați-mi așa. Asta. Atât. Acesta nu prea mă ridic acum să-l sparg. Dar ar trebui și să sparg. Da, le-am luat tot. Chestul, perfect.
8 Shift. Deci asta. Da, să băgăm tot ce mai e nevoie. Lemn avem. Da. Spargem și pardurile. Nu, îmi trebuie ce să filmă. Da, am luat și chestul. Cărbune îmi trebuie. Nu, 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 nu. Poate să-l pun legat aici și aici, așa. Și portarul o să fie cel genul pe la jumate. Am mai crescut sugarcane, da. Am mai crescut la decât unul. Mai trebuia și mie ceva piele, dar n-am dat să iau. Da. Mai am ceva sugarcane aici? Nu. Mai am două cărți. Nu mai am nimic aici. O, mănânc un ochi de dragon pe aia. Să mâncăm și noi. Așa. Deci aici mai trebuie 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6. Da. Trebuie 18 din intrarea asupra. 19. Da. Până atunci ar trebui trebuie de iron. Să fac o foarfecă. Să mă duc să nu știu frunzele să facem casa în copac. Nu, dintre. Așa. Ei, pește. Mergem la explorat atunci. Nu știam. Am peșteră în fața porții. Lavă, punem... Fac, am luat foc. Gata. Să-i Da. Aici, deci partea aia se învârte în cer. Sper că aceasta să-mi facă și la fel. Vreau să găsesc și eu măcar 3 diamante ca să fac un pickaxe. Să iau să iau obsidianul și apoi să fac un portal de nether. Mai am departe de să mergem. Cred că mai am una singură fel în jos, dar sper să găsesc pește mai mare în jos, nu să închide, dar n-am găsit nimic aici. În afară de scăul, n-am mai găsit nimic. Sper că putem să... Da, ieșim ușor. Da, n-am mai găsit nimic aici. Și o să închid și mâncarea imediat, dar mâncarea, adică nu mâncarea, nu asta. Înseamnă că n-am ce să mănânc. 35, mai trebuie să tai încă 2 copaci. Copac și gata. Așa, trebuie să tai și copacii, pentru că ne trebuie și niște lemn. Cred că acest episod va avea, acest
Da, acest episod va fi de 20 de minute sau chiar mai mult. Va fi cel mai lung episod de Minecraft. Da, îmi trebuie niște scări. Da, și aici. Da, și acum o să închide și episodul de azi. Nu uitați să vă abonați, să lăsați un like. Și nu uitați să fac și episoade cu render slow. La revedere!